că Da. mi-a apărut o imagine ca dintr-o poveste cu un băiețel care zboară pe o pasăre, o pasăre neagră cu penele albe la aripi pe extremitățile aripilor. Acest băiețel are un ghem roșu care pare să fie conectat la pământ. Deci eu îl văd pe el în zbor. Mm, Urmăresc un pic firul ăla să văd unde se duce. Se duce pe pământ la un frate. Deci firul se termină pe pământ la un frate. Un frate de-al lui Un frate de-al lui, da. ține în mână un fir, Roșu, ca un ghem. așa, și la celălalt capăt a firului se află Fratele lui. fratele lui. Fratele lui este pe pământ. Este ca un zmeu. Nu, nu. Legătura o văd foarte, foarte exactă de la cel care zboară la cel de pe pământ. Nu e ca și cum fratele de pământ ar iniția legătura către cel care Mhm, zboară. E mhm, invers. mhm. Din ce cauză ți-a apărut această vizualizare? Nu știu. Probabil trebuie să rezolvăm noi cazul ăsta. Da? Dar îmi este imaginea foarte, foarte clară a celui care zboară. Mhm. La persoana care este pe pământ o văd cumva estompată, ca și cum ar fi într-un plan secund. Cel de pe pământ este în fizic Da. Mhm. și Da. cel care zboară este în metafizic. Da. Și necesită ajutor cel care zboară, da? Uh, Da. Văd acum, când ai întrebat cine cere ajutorul, văd că cel care zboară încearcă să-l tragă prin acel fir pe fratele său. Încearcă să-l atragă în spațiu metafizic. Da. Din care cauză? Are nevoie de ajutorul lui? Sau Nu. este o conexiune? Este o conexiune foarte puternică. O văd la cel din planul fizic, este undeva în zona abdomenului. Adică firul acela roșu se termină în zona abdomenului lui și este ca un ghem care ocupă tot abdomenul. Văd că acesta din planul fizic se împotrivește. Te apropii de cel care este în planul metafizic, deoarece l-ai văzut pe el primul, te-ai apropiat. Da, îl văd foarte mm, supărat. Mm, um, Pentru că mă apropii de el, îmi spune că să-l las în pace, că el știe ce face. Nu a avut el nevoie de ajutorul nostru?
Mă întreabă ce e la ajutor. Noi am început sesiune de investigație pentru a studia o persoană care are hibridare, cu intenția de a-i acorda un ajutor. Este el acel care are hibridare? Îmi zice că, nu știu, are așa un aer foarte zemeflitor și mă întreabă că ce mă interesează pe mine și ce-s termenii ăștia. El știe că vrea doar să și-l aducă pe fratele lui aproape de el. Asta este intenția lui. Și atunci de ce ne-a ales pe noi? Sau cine ne-a arătat această imagine, această situație? Și cu ce scop? Îl văd că se întoarce cumva cu spatele, parcă ar întrerupe, n-ar mai vrea să mai transmită nimic, să mai răspundă la nicio întrebare. Bine, mergem la fratele lui care este pe pământ. Îl văd pe fratele lui într-un cimitir. Este lângă o cruce. Alături de el o văd în spatele lui, de fapt, o văd pe mama lui, mama lor. Fratele acesta de pe pământ este mai mic ca vârstă și se joacă pe mormânt, pe pământul de pe mormânt, cu un camion, roșu. Și spune că, uite, îți place cum mă joc cu tine. Vorbește într-un fel, se joacă cu fratele lui care Mhm. nu mai este în planul ăsta fizic. Identifică băiețelul care se joacă. Ce ADN are? Deci când l-am atins, am văzut că pur și simplu i-au apărut aripi. Aripi de pe omoplați. Mhm. Aceleași aripi Și fratele lui. cum are pasărea aceea pe care zboară fratele lui. Mhm. Pune întrebarea, este el persoana care are nevoie de ajutorul nostru legată de hibridare? Îmi spune că nu știe ce e hibridare și ce vreau să spun, dar îmi zice că îl vrea pe fratele lui înapoi, pentru că îl visează și se joacă împreună. Și aici, lângă mormânt, simte că este mai aproape de el. Dar își dorește să poate să se joace așa cum se jucau
Acum ceva, acum ceva timp. Întreabă-l pe el, cum se numește? Radu. Radu. Întreabă-l pe Radu, putem lucra în sesiunea asta pentru el și din numele lui? Vede aceleași semne de întrebare, că nu înțelege ce înseamnă a lucra. El vrea doar pe fratele lui înapoi. Cătălina numără până la 3 și la 3 merge pe linia temporală la momentul când se întâmplă accidentul cu moartea fratelui său. 1, 2, 3. Ce vezi? Nu a fost un accident. Îl văd în spital, fără păr, foarte slab ca și corp fizic. Și îmi pare că capul este foarte, foarte mare comparativ cu corpul fizic. Văd că a suferit destul de mult, iar cei doi frați, el era într-un mediu de spital unde n-avea voie să interacționeze cu persoanele din exterior, iar modalitatea prin care interacționau erau că se priveau printr-un geam de sticlă, iar acum simt o durere foarte mare din partea amândurora. Îi văd punându-și mâinile, știi, mână pe mână pe geam, cumva pentru a se simți, pentru a avea conexiune. Deci cel mic are undeva în jur de 4 ani, cel mare să zic că are 8-9, e mai mare, e mai altfel, dar cel mic e foarte afectat pentru că nu are contactul acesta fizic cu fratele său. Adică e ca și cum l-ar vedea, dar nu l-ar putea atinge concret. Ce boală are băiețelul? Deci mi-a venit leucemie. Leucemia este o boală care era în ADN-ul lui programată? Da, este boala de care a murit. Și văd acum acel fir roșu și, mă rog, jucăria aia cu care se joacă tot roșie este ca și cum ar simboliza sângele. Sângele care avea nevoie să lupte pentru a învinge boala, cumva. Cătălina, la 3 mergi la momentul când s-a format această legătură între ei. 1, 2, 3. Îi văd înainte de a se încarna în viața asta, reîncarna în viața asta. Sunt amândoi. Da. Între incarnare, da? Până la incarnare. Da.
și parcă ar fi un plan, un fel de contract între ei de a e ca o metaforă cumva, de a învăța unul pe altul să zboare împreună și să zboare separat. Și văd o chestie, deci îi văd cum ar fi pe amândoi, iar în spatele lor sunt două aripi, aripile acelei păsări. Acest contract este identic pentru amândoi? E identic în sensul că se întâmplă între ei, dar nu este stabilit exact care pe care cine pe cine învață. Deci e cumva lăsat e doar contractul, nu sunt stabilite părțile exact. Are Radu o schimbare genetică în momentul acela? Nu. Și frățorul lui? Mai Nu, mic? Nu. nu. Doar îi văd cumva legați prin acest contract, prin aripile alea, ca simbol. Cătălina, mergi la momentul până a le face cunoștință cu condițiile încarnărilor pe Terra. Da, Sunt amândoi. sunt amândoi, da. Informează despre toate cele care se vor întâmpla și de faptul că nu are dreptul nimeni să le insufle, să-i oblige un contract, o înțelegere de așa tip. Doar ei singuri pot să-și aleagă condițiile de încarnare. Nu sunt chiar convinși că este ceva care să le dăuneze. Adică e ca și cum o privesc ca pe o lecție, ca printr-o experiență prin care să treacă. Simt că au mai trecut prin acest fel de experiențe, de ajutor reciproc sau de învățarea unor lecții împreună, ajutându-se să treacă prin ele. Au careva emoții negative prezente, Nu, nu, nu? nu. Au niște programe fixe. Da, pare să fie un program în sensul că evoluția este din experimentare Da. și înainte de a veni pe pământ se stabilesc anumite, să zic așa, lecții, cum e aceasta a lor de acum, în care fiecare trebuie să joace un anumit rol. Cine le-a insuflat așa program? Văd iar aripile alea. Mhm.
E ca și cum această, nici nu știu cum să o numesc, entitate, că nu-i văd decât aripile, uh, ar acumula cunoaștere din jocurile astea, să le zic între ghilimele, care se întâmplă între ei doi. Adică e ca și cum ar privi o piesă de teatru în care cei doi joacă și el este spectator și își trage cumva cunoașterea din învățămintele pe care le experimentează cei doi în planul terestru. El astfel se alimentează cu energia lor? Mai degrabă cu cunoașterea lor. Cu cunoștințele lor, cu rezultatul experiențelor lor. Da. Cătălina, număr până la 3 și mergi la momentul când ei s-au făcut cunoștință cu această entitate, cu aripi. 1, 2, 3. Acum mi-a apărut tot corpul. Cum să-i zic, este un vultur. Îi văd pe cei doi pe vârful unui munte, fac parte dintr-un trib de indieni care se ocupă cu un fel de ritualuri, să zic, ca un fel de șaman. Deci sunt pe un vârf de munte, este un foc în formă de cerc. Ei sunt amândoi, văd tot frați. Și văd această entitate care stă în fața lor pe cercul acela diametral opus, îi cuprinde cumva cu aripile și le transmite informația că împreună, ca și frați, sunt mult mai puternici decât individual în tot ceea ce fac. Ce emoții au acești copii, acești frați la ritualul ăsta? Este un fel de ritual de inițiere, cumva, de la îi văd ca și cum ar avea un fel de în acest ritual li se acordă o împuternicire de a conduce comunitatea în care ei trăiesc. Deși aici sus îi văd doar pe ei doi. E ca și cum s-ar fi urcat pe munte să facă acest ritual. Doar ei doi. Fiind conștienți de credințele sau de ceea ce se spune în acel trib, că este un ritual prin care ei doi vor deveni unul și se vor sprijini întotdeauna. De cine este insuflat acest ritual tribului? Deci văd un fel de șef, de căpetenie a acestui trib,
care are o chestie din aia, nu știu cum se cheamă. Știi, cu pene negre și albe, O exact coroană, ca o coroană, da? exact, cum sunt aripile acelei entități. Păsări, da. Mhm. El E ca și este interferat de această entitate, da? Da, deci văd ca și cum se transmite din căpetenie în căpetenie, cum ar fi această credință a legăturii între frați, a, a se sprijini, a se ajuta, indiferent prin ce experiențe trec. La acest ritual are loc interferența, da? Sau doar programul este preluat de ei, Ambele. ambele? Adică programul oricum era, pentru că este Mhm. așa, dar acum este cumva activat la un alt nivel. Mhm. Cătălina, mergem la 3 până la momentul încarnării în acea viață a lor. 1, 2, 3. Ești acolo? Da. Sunt amândoi sau sunt... Da, se repetă exact aceeași Exact. scenă care o văzusem la Radu și la fratele lui. Adică din viața de Radu și Au fratele lui. acea programă, Da. iarăși au acei programă, da? Da. Mergem până la Și, moment... Da. Continuă. văd că această uniune a celor doi frați se face prin vărsare de sânge, adică cumva sângele celor doi frați își fac o incizie, Mhm. înțelegi? Adică eu văd cum cei doi frați își fac incizia în fizic, dar de fapt văd cum ciocul acelei păsări face în metafizic Mhm. Mhm. inciziile și își unesc cum ar fi inciziile și se face ca și cum e o pecetluire în fizica acestui Un contract. legământ. Da. Da. Cătălina, mergem până la momentul până aș efectua această legătură. Da. Ce se întâmplă? Din ce cauză ei hotărăsc să-și lege? Um, Îi văd pe acea căpetenie a comunității lor, Mhm. care îi alege pe acești doi frați dintre mai multe perechi de frați, tocmai pentru legătura pe care o au ei în planul acela fizic normal de copii. Și văd că e ca și cum chestia asta e o legendă, și e cumva o onoare să fii ales să treci printr-un astfel de ritual.
Asta care incarnație este? A doua, a treia? În urma ultimei? Care astea în care sunt indieni sau în aia Da, da, cu da, da. Radu? Cu Radu a fost ultima, nu? Da, e Ultima? ultima. Penultima. Prima, deci văd că eu sunt una după alta. Deci este asta cu indienii și apoi au venit în cea din prima aia Mhm. imagine. Mergem la momentul Mm. preîncarnar, înainte de a fi indieni. Mm. Aici au deja acest program? Da, îi văd că îi văd interesant că nici nu știu cum să-ți explic. Îi văd cumva ca energii, ca fiind distincte și totuși unite ca într-un fel de cordon. Adică niște spirite, suflete, uh, foarte, foarte apropiate, aș putea spune, deci mi-a venit ideea de gemeni, adică Mhm. aproape identice. Și văd cum se desface acel cordon și sunt pur și simplu despărțiți ca și cum ar fi de sine cumva stătătoare, Mhm. dar cu dorința, cu necesitatea de a se uni înapoi. Ei pot experimenta fiecare aparte, fiindcă experimentând aparte, fiecare o să capete fiecare experiența lui. Și mai apoi își pot împărtăși această experiență, fără a se uni. Nimeni nu le poate insufla cum ei trebuie să experimenteze. Ei doar singuri, prin decizia lor, prin voința lor, experimentează ce vor ei. Cine le însuflă să iei decizia împreună? Aici pare să fie decizia lor. Deci nu văd pe nimeni în jurul lor. Au vreo schimbare genetică la momentul ăsta? Nu. Doar că uh, ar îi văd ca și gemeni. Adică
sunt din aceeași, cu aceleași caracteristici, dar care vor avea, adică, au aceleași condiții de devenire în planul fizic, dar cu um, modalități de experimentare diferite. Păi și atunci de ce vor să fie tot timpul împreună când au modalitate diferită de experimentare? Ei pot experimenta fiecare, poate primi lecția fiecare lecția lui. Nu este necesar să fie împreună, să aibă legătura asta. De legătura asta se pot folosi entitățile pentru a le extrage experiențele. Ei conștientizează faptul ăsta? Acum când ai spus tu, mi-a venit așa că nu s-au gândit la asta, doar că vroiau să experimenteze cumva ca unul și separat, nu știu cum să-ți explic. Da, și ce Adică nu da. consideră că legătura dintre ei este ceva, dăunător lor. Păi acum conștientizează că poate să fie dăunător în folosul cuiva? Această entitate se va folosi de-a lor legătură în folosul ei. Vor avea de suferit și unul și altul din cauza legăturii care se va rupe. Da, exact asta văd că au această conștientizare că în momentul în care legătura se va rupe, și o văd efectiv cum este tăiată, vor suferi foarte mult în momentul în care vor fi despărțiți, adică nu va mai exista această legătură. Dacă au conștientizat, își pot schimba decizia lor la momentul, pentru a nu lua condițiile care li se impun de încarnare. Fiecare poate să-și experimenteze viața lui, să-și aleagă lecțiile pe care să le învețe. Îi văd cumva ca și cum și-ar sigila corpurile, adică unde văzusem tăietura aia dintre ei, acum văd ca și cum și-ar sigila corpurile, adică să devin cumva de sine stătători ca și structură și, legătura, de fapt nu legătura, modalitatea de experimentare nu o mai văd prin legătură directă, ci o văd așa ca și cum ar fi o minge, să zic, care și-o pasează de la unul la altul. Adică experimentarea este între ei, de la unul la altul, dar fără a fi o legătură directă. Foarte bine.
au luat decizia de a experimenta fiecare lecția lui, da? Uh, da, de a experimenta, fiecare, chiar dacă lecțiile, să zic, au 2 personaje, implică și pe unul și pe altul. Ei vezi că încarnează mai sunt în tribul cela indian, Da, mai participă la procedura de inițiere da. și ce se petrece? Văd că această entitate care o văzusem cu aripile este atrasă de foc, ca și cum ar fi înghițită de foc, Mhm. absorbită de foc. Și pe ei îi văd, luându-se de mână și ca și cum ar fi un sprijin unul pentru celălalt în ceea ce au de făcut și coboară de pe munte în comunitate. Foarte bine. Să mergem la momentul când se afla în spital, Radu. Tot mai este acolo? Da, Este bolnav? da, fratele lui este bolnav. El se uită la fel prin geam la el și o văd pe mama lor venind în spatele lui și îl cuprinde cu mâinile și îl susține și îi explică ca să înțeleagă tot procesul prin care trece fratele lui. Așa. Îl văd, nu mai simt acea durere care exista înainte. E ca și cum înțelege că se va despărți de fratele lui pentru că acesta pleacă într-o călătorie din care nu se va mai întoarce în această formă cum o cunoaște el. Așa. Și îl văd cumva că înțelege și este mult mai liniștit. Bine, deconectează la situație, mergi la momentul când ai văzut de prima dată pe acești frați. Unul care se juca cu mașina, îl mai vezi la mormânt, se joacă? Da, îl văd. Dar face același lucru, dar o face din altă energie. Mhm. E ca și cum ar fi venit Să petreacă timpul un pic, da? da, ceva de genul ăsta și Mhm. văd din nou
pe mama lui în spatele lui și îl sprijină cumva, cum era și la spital. Adică cumva a depășit suferința și reușește să-l susțină pe cel care a rămas. Bine, te deconectezi la situație, mergi la momentul care l-ai găsit pe el cu sfoara roșie. Ce se întâmplă? Cum îl vezi? Mai este ea? Deci mi-a apărut prima dată aceeași imagine și ca și cum și-ar fi tras foara din și-ar fi făcut o ghem și apoi mi-a dispărut cumva din imaginea în care era și zbura și mi s-a dus într-un alt plan, ca și cum ar fi fost atras în altă parte În alt plan. din. Mergi pe linia temporară la o distanță de 10 ani. Cum îl vezi pe acel copil care a rămas fără fratele lui? Îl văd jucându-se în curtea școlii, o minge, deci un copil normal, vesel, Foarte bine. cu colegii. Găsește-l pe Radu. Unde este el? Este încarnat? Nu, Așteaptă să fie o încarnare, da? da, îl văd că este destul de aproape. Se vor mai întâlni în altă încarnare? Peste mai multe vieți. Foarte bine. Cătălina, te deconectezi de la tot și la toate. Socot că noastră misiune a fost îndeplinită. Eu voi număra de la 1 la 5, iar tu te vei întoarce aici, în prezentul din care îți vorbesc, 1, simți cum corpul tău devine din ce în ce mai ușor și îți simți corpul liber și leger, te simți bine și minunat. 2, simți o stare benefică în tot corpul tău. 3, ridică-ți frecvențele la valoarea ideală pentru tine și simți cum corpul tău recuperă forța și energia până la maxima posibilă. 4. Te simți bine și legeră, liberă, puternică, energică, ai starea de dragoste și fericire. 5. Ești acum și aici. Da, o sesiune interesantă.